din cauza asta, producții au închis munca, adică nu mai au lucrat deloc. Timp de, da, aproape, nu luni, nu iau. Și se cheamă coțile fizologică. Nu e vorba despre zahăr sau acinitate, dar tanin, culoare, antociane. Dacă buducii se închide sau dacă buducii nu mai lucrează, nu avem cum să forțăm să fie o culoare deosebită cum a fost, de exemplu, în 2003. Din cauza asta, intensitatea de culoare poate să fie mai deschisă sau mai închisă. Bine, dacă recoltați 10-15 tone la hectar, totuși se deschide culoare. Dacă aveți același cantitate în vie, o diferență între culoare este doar datorită faptului că cocene a mers diferit. Totuși, putoi vechi, adică niciun pic de lemn nou deloc. Și asta a fost 14 luni în butoi.